Însă Fanionul rămâne jos. Atenție, este gol. Exact ce vă spuneam, se lasă liniștea. Ce greșeală, ce eroare. Maximenko în minutul... Nu ești concentrat în defensivă, poți fi păcălit foarte ușor. Cât de bine a circulat acest balon. Apărarea farului Constanța a făcută șahmat. Execuție plasată, execuție sigură. Lare el pierde pe drum pe Artemă Maximenko. Farul Constanța, Urartu 0-1. Preluarea a făcut diferența. Atenție, posibilitate bună. Adrian Mazilu a ieșit din joc. De momente bune, gol! Greșeală mare! Până la urmă, minutul 27, insistă cu ghilimelele de rigoare acel balon. Revedem! Foarte bine! Mazilu nu s-a grăbit. Execuție mai serioasă. Mult efect imprimat balonului, dar este genul acela de balon care îți poate pune probleme. Cade chiar în fața portarului. A plouat înaintea jocului. O execuție care va fi încercată pe poartă. Într-adevăr, gol! Ce bombă! Incredibil! Minutul 38. Dar incredibil este cum au stat elevii lui Gheorghe Hagi. Incredibilă, inexistentă. Apărarea lui Gheorghe Hagi nu ia notă de trecere, este și vina lui Ioani, care este pe traiectoria acelui balon. O minge pe care o șterge, dar pe care nu poate devia. Nu știu cât de incredibil este, dar farul Constanța este condusă 2-1. Execuție. Victor Constantin Rădulescu, CFR Cluj în continuare în avantaj 1-0 în fața celor de la Adana Demirspor. Acțiune bună aici, este gol! În sfârșit s-a trezit și Adrian Mas. O fază care surprinde totalmente apărarea celor de la FC Urartu. Iată-l pe Mazilu, își înșiră adversarii, îi păcălește fentă din corp. Ce execuție! Formidabil! Farul Constanța, FC Urartu, 2-2. Siguranță. A elegant scos balonul, execuție, gol! Farul! Este nevoie, iată, ca farul Constanța să sufere peste 90 de minute să se ajungă în prelungiri. Și în cele din urmă, trupa lui Gheorghe Hagi, nu fără emoții, nu fără chin, reușește să vină în avantaj. Farul Constanța, Urartu, 3-2. Ionuț Larie îl execută pe rusul Alexandru.